Cum ar putea să pornească asociația cu dreptul? Cred că ce a spus Daniela Alexe deja ne dă niște răspunsuri. Câtă nevoie e să ajutăm femeile aflate în astfel de situații, dar abia aștept să vă ascultăm povestea. Bună seara și sunt plină de emoție, nu ca atunci când vă cânt. Astă seară vine să vorbească un om care a avut o viață mai tragică decât într-un film. Acum pot spune, după 23 de ani, că sunt un om fericit. Mi-am crescut 2 copii pe care i-am învățat să nu abuzeze niciodată de jumătatea sufletului lor. E important atunci când stai la masă să spui nemulțumirile și dacă nu mai găsești rezolvare să spui rămân prietenul sau prietena ta, dar haide să alegem fiecare drumul fiecăruia. Acum 23 de ani am crezut că cel pe care l-am cunoscut este cel care va rămâne toată viața alături de mine. Dar din păcate, iertarea mea de fiecare dată l-a făcut să considere că este stăpânul vieții mele și că el poate să mă transforme într-o prizonieră a vieții mele. Și de fiecare dată când nu mai puteam, venea cu fraza, doar moartea ne va despărți. Este foarte adevărat că acum 23 de ani relațiile dintre oameni nu erau atât de nu apropiate, poate un pic mai distante. Dacă mergeam la un psiholog după ceea ce mi s-a întâmplat, oamenii spuneau că am rămas nebună sau că cine știe ce s-a întâmplat în viața mea de merg acolo. Nu.